de județe, când se duc fermierii cu dosarul ca să obțină aceste subvenții bio, în primul rând se spune că nu se poate. Domnul director fiind aici prezent, am avut și o mică discuție cu dânsul, toate problemele, toată lumea dorește ca județul Mureș să devină un județ cu fermieri bio. Dumnezeu să ne ajute să deveniți un județ de fermieri bio. Mulțumesc! Dau cuvântul domnului doctor inginer Alin Sever Marinescu din cadrul Ministerului Agriculturii. Aș vrea să transmit prima dată salutul Ministerului Agriculturii și conducerii Ministerului pentru lucrările dumneavoastră. Vreau să vă spun că sunt profund impresionat. Eu n-am văzut o sală așa de plină cu producători, chiar și cu adevărați producători, chiar am discutat cu cei din prezidiu și am zis că am rămas impresionat de această chestie. Ce vreau eu să vă spun? De meserie eu sunt inginer zootechnist și am vreo 25 de ani de cizme, salopete, pufoaică. După aia am ajuns și pe la minister. De asta probabil am fost sau am căpătat un anumit simț practic. Și atunci, ce vreau eu să vă spun? În momentul în care pornești la un drum, trebuie să te asiguri prima dată și prima dată că muncești, dar știi ce faci cu munca ta. Din nefericire, consumatorul român nu este încă obișnuit cu ideea de bio, pentru că producția bio presupune efort mare, producții un pic mai mici, pentru că nu venim cu îngrășăminte, nu venim cu pesticide, nu venim cu așa, și nu este chiar așa de fățoasă. N-are aspect. Și atunci, producătorul bio, care se adresează și cu un preț ridicat consumatorului din România, s-ar putea să aibă insucces. Și atunci, eu aș vrea să vă spun ceva, dar nu știu cum să spun de așa manieră încât să nu pară propaganda de colectivizare. Trebuie neapărat să constituiți grupuri de producători, asociații de producători. Nu este o poveste. Nu mai sunt CAP-urile de acum nu știu câți ani. De ce? Și am să vă explic de ce. Nu o să puteți niciodată să vindeți 100 de chile și să vă duceți cu ele nici în market, nici nicăieri decât în niște piețe mici din zona localității unde produceți. Și când am zis roșii, pot să spun tot ceea ce înseamnă producție. Tot ceea ce înseamnă producție. Pământul nu se va munci și nu veți putea accesa fonduri pentru utilaje, decât dacă sunteți mai mulți, care să cumpărați un tractor, care să cumpărați o semănătoare. Veți impune prețul dumneavoastră în marketuri. Veți putea exporta. Nu o să vină niciodată Danone sau mai știu eu ce firmă să ia laptele dumneavoastră, o găleată de lapte de la X. Orice firmă va, chiar dacă este bio, orice firmă va veni pentru cantități, va deplasa o mașină să încarce laptele care să fie plină, să umple mașina. Și atunci este primul pas pe care trebuie să-l faceți. Nu este CAP. Grupul de producători, asociația de producători este o formulă de a vă impune
în piață. Îmi pare rău și dacă o să fie timp și o să aveți timp, eu am făcut și am pregătit și un material cu marketing, să vedeți cum își fac ei magazinele, cum le au în străinătate. E chiar interesant așa și nu e... Nu se vorbe mult. În plus de asta, pentru că acum trebuie să fac propagandă și sectorului de care mă ocup eu lucrez în cadrul Ministerului la Departamentul de Industrie Alimentară și Produse Tradiționale. Să știți că în politica Uniunii Europene se pune extraordinar de mare accent pe tradiționalitate. Asta înseamnă produse ecologice pregătite, făcute în sistem tradițional. Adică dacă laptele este ecologic și dumneavoastră mai faceți și un cașcaval tradițional, așa cum l-ați așa, veți obține un preț extraordinar de mare pe el. Prețurile la produsele ecologice în afară sunt 5-6 ori mai mari decât cele industriale, obținute industrial. Chiar m-am dus într-un market și am văzut, era €1 și ceva kilogramul de carne, mare, frumoasă, arătoasă, așa, și lângă ea era altă carne care era vreo €5 și ceva. Și m-am tot fățit pe acolo, era în germană, prețurile și ce era scris în germană, ori eu nu știu, decât franceză. Să mai bătrân, n-am apucat cu engleză și cu germană. Și pe urmă am întrebat pe cineva și, într-adevăr, era produs bio. Așa că asta este. Prima dată trebuie să vă asigurați de desfacere. Iar desfacere nu veți putea să faceți cu kilograme sau cu zecile de kilograme, ci făcând și întâlnindu-vă grupurile de producători. Cât o să stau aici, dacă aveți ceva întrebări, să-mi puneți, să transmiteți ceva către Ministerul Agriculturii. Vă stau la dispoziție. De asta am fost trimis aici, să aflu părerile dumneavoastră și să transmit punctul dumneavoastră de vedere și întrebările dumneavoastră. Dacă eu nu voi putea răspunde, le notez și vi le transmit. Găsesc o formulă, în primărie, cumva. Eu vă mulțumesc și încă o dată vreau să vă felicit că n-am văzut niciodată o sală așa de frumoasă. Câteva cuvinte, doamna Romanescu, de la Direcția pentru Agricultură, Serviciul Produse Tradiționale, județul Brașov. Dacă colegul nostru, adică în primul rând bună ziua, sau bună ziua și bine mă regăsesc, pentru că dacă colegul meu de la Ministerul Agriculturii a punctat că n-am mai fost așa o sală mai frumoasă, eu ce să mai spun din rating? Așa că pentru mine e un mare argument de mândrie, am făcut liceul numărul 2, crescută, rating, plecată la școli, dată în Brașov, așa că eu acasă cu mare plăcere și bibliotecele și pentru mine asta e o ocazie foarte bună să fiu mândră încă o dată de zona asta, cum ar veni. Acum am spus ceva lucruri mai serioase. Conduc în țara asta un colectiv care se ocupă cu recunoașterea la nivel european a calității produselor alimentare românești care poartă forma unor protecții. Nu știu dacă ați auzit de Maggiorul de Topoloveni, care e recunoscut ca denumire la nivel european, este prima documentație la care noi am lucrat și care a fost recunoscută la Bruxelles. Acum am gândit într-un fel discursul meu, nu vreau să mă încarc foarte tare, pot să vă spun că unul dintre produsele care